В рамках міжнародного проекту з енергозбереження ЄС учні з Ужгорода та румунського міста Баямаре стали спеціалістами за енергозбереження в школах прикордонних територій та провели практичні навчальні заняття. Освітяни з Закарпаття уважно вивчають досвід румунських друзів та намагаються у свою чергу втілювати відповідні програми у навчальних закладах. Agenția de Management Energetic Maramureș AMEM, susținută de Consiliul Județean Maramureș România și Inspectoratul Școlar Județean, a implementat în cooperare cu partenerii din Slovacia, Ungaria și Ucraina și cu sprijinul Consiliului Județean proiectul Jocuri despre Energie. Energia ia formă, finanțat prin Programul Operațional Comun de Cooperare Transfrontalieră Ungaria, Slovacia, România, Ucraina 2007-2013. Înapoi. Consiliului Județean și a județului Maramureș cu regiunile din sud-estul, vestul Ucrainei, din Ungaria, Slovacia, iată continuă. Același program, am închis un alt proiect zilele trecute, ceea ce privește măsuri de siguranță, prevenirea dezastrelor pe rul râul Tisa. Chiar că și alte programe pe același uh, râu Obiectivul general al proiectului a fost stimularea participării active a elevilor, studenților și profesorilor în vederea reducerei emisiilor de gaze cu efect de seră, prin instruirea lor cu privire la modul de economisire a energiei în școli și acasă, precum și sensibilizarea acestora cu privire la importanța conservării resurselor naturale, prin promovarea energiei din surse regenerabile. Principalul ce se dorește prin implementarea proiectului este schimbarea comportamentului în ceea ce privește modul în care se consume energie. Скопу для опрісіпад енерджі, а ти для ошкола кчем медіульфамілії надзвичайно цікавий проект своєю сутністю, тому що інформування про нові види альтернативної енергетики і про технічні засоби їх впровадження і, взагалі, того, що досягнуто на сьогоднішній день, а досягнуто вже дуже немало. Це надзвичайно uh, важливо, особливо для молодого покоління, яке не заангажоване входить у життя и повинно знати що нового з'являється. Technici alternativnej energetică. Drept parteneri din Ucraina au fost numiți Centru pentru Inițiati Europene Ușgorod și Coala pentru Limstrăini numărul 5 din acest oraș, cu Centrul Educațional Demonstrativ pentru Energie Drabilă IEDEA. Zilele acestea, baimărienii s-au deplasat la Ujgorod pentru a evalua stadiul implementării proiectului. În cadrul acestei întâlniri s-au detaliat pașii făcuți de fiecare partener, s-a evaluat felul în care evenimentele s-au derulat în Ucraina. Але основна, мабуть, виховна мета в тому, як уже сьогодні я слухав, дітки говорили, не те, що привчити дітей, а через них навіть батьків і педагогічний колектив до о, свідомого використання тих ресурсів, які ми поки що маємо. Забув де я чув таку фразу, що ми передаємо нашим нащадкам те, що після нас залишається, і хочеться, щоб про нас згадували хорошим словом, а не по принципу, що після нас хоть травані ресті, да? тобто використати і йти далі. А це починається із дрібниць. От дуже часто я провожу з дітьми, заходжу в клас. Да? Сонячна погода, штори опущені і включено світло. світло. Да? Хоча сонячне природне світло набагато здоровіше. Ну, і це дуже кропітка праця, але. Ma bucur uzei bătiche dohode do să și trebuie răhuvate coșno copieco i decoristovat energie za potrebuie. În <tru academici> Baia Mare a fost deschis un centru CEDET, o clădiri transformată una model, cu un consum de energie aproape zero. După cum s-a preconizat, la începutul anului 2015, acest centru a devenit funcțional și a găzduit o serie de activități educative menite să promoveze sursele de energie regenerabile și eficiență energetică. Збереження енергії є великою великим пріоритетом зараз, і саме тому такі проекти вони повинні бути впроваджені, реалізовані, і цей досвід повинен бути переданий дітям, студентам, молоді тобто тим, за ким майбутнє наших держав, тобто Румунії, України, а також багатьох інших держав. Фолосишті енергія Корікт все економісі є е інтересант. La școala numărul 5 din Ușgorod, proiectul DA, spun tinerii specialiști conservării energiei în școlile din zone de frontieră, a întrunit o sesiune de pregătire practică pentru elevii din clasele a 7-a, -a, 8-a, cu participarea partenerilor din Maramureș. După demonstrarea stadiului de intuire și implementarea proiectului, atât la Baia Mare cât și la Ujgorod, s-a ajuns la concluzia de a utiliza în mod eficient energia, e simplu, trebuie doar să realizăm Chiar și cele mai mici schimbări în comportamentul uman de zi cu zi pot duce la economisiri importante de energie și o reducere semnificativă a emisiilor nocive.